Fanii giurgiuveni din Liga Suporterilor Astra Giurgiu s-au strâns astăzi din centrul orașului pentru a porni spre stadionul Dinamo, acolo unde urmau să își încurajeze echipa în partida cu FC Voluntari. Ca de fiecare dată, deplasarea suporterilor giurgiuveni a fost asigurată de grupul de firme Nova Force. În câteva ore începe primul meci al Astrei în Cupa Ligii. De fapt, este o reeditare a meciului cu Voluntarii de acum câteva săptămâni, când ne-am bătut cu 2-1. O să fie iarăși la fel de simplu? Nu știu dacă o să fie simplu. După eșecul din Europa League, e posibil să ne mobilizăm mai bine și să facem un meci la fel de bun cum l-am făcut pe cel cu Voluntari din acum 2 săptămâni, 3 săptămâni. Mai are forță Astra să joace iarăși din 3 în 3 zile sau mai des pentru că iarăși se interpune Cupa Ligii? Începe și Cupa României? Dacă până acum am reușit să jucăm din 3 în 3 zile și dacă încolo atacă, iar o ajungem la Europa League. Avem forță, bineînțeles. Un pronostic pentru meciul de pe stadionul Dinamo cu Voluntari? Să sperăm că îi batem tot cu 2-1 și mergem în etapa următoare la Cupa Ligii.